asaltos el poder que te han dado desde el cielo. No, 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 no. Que no sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste. Ce faceți? Să rămână? Vă mulțumesc tare, tare mult că v-ați bucurit și aici. Cred că și de mult apreciez. Salutări să al meu de foarte mulți ani, care cele din urmă s-a îndeplinit și sper că vă avem alături și în zilele și anii care urmează. Dacă ar fi să mulțumesc tuturor care m-au ajutat, nu mai plecăm de aici. În primul și în primul rând, Carmencita. Și celorlalți, și Bogdan că e aici prezent, și celorlalți o să le tot mulțumesc pe Facebook, pentru că sunt atât de mulți și sincer am rămas atât de mult impresionată, pentru că lumea întotdeauna spune, domne, când o să ai nevoie de cineva, nu o să fie alături de tine, dar voi ați spus. Și eu vă mulțumesc tare mult. Și alături de mine avem pe Liliana. Vin aici, pentru care eu am vrut să dedic această deschidere ei, pentru a da speranță și un nou început. Gata! Acum hai să bem ceva și să tăiem funda. Haide! Bravo! Nu scoateți-au! Te-a pus în loc? Noi înăuntru, noi înăuntru. Hai, una deoparte de Gata? spate, dragă de fundiță. Una deoparte. Ok. În spatele lui! Mult succes! Să vă ajute Dumnezeu. Plătim dacă trebuie. Da. Hai, Ale. Hai, dragă. Ia uite așa.
Da, bineînțeles. Da, unde a dispărut? Am înțeles. Trebuia să și eu cu loc. Hai să curățăm. Am înțeles că vizitează pe aici. Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit la podcastul nostru. Astăzi suntem într-o locație nouă, într-o locație minunată, primitoare, întotdeauna cu ușile deschise. Suntem la The Sunny Turtle by Nicole. Astăzi avem ca invitați două persoane foarte speciale. O avem pe Nico și Carmen. Salutare, dragile mele! Ce faceți? Salutare, Robert. Păi ce să facem? Prăjituri în dezor. Mai puteți? Nu, dar asta nu e o opțiune în general, așa că trebuie. Cum a fost prima zi de deschidere? O mare nebunie, dar o nebunie frumoasă, pentru că au fost foarte mulți oameni aici, oameni dragi, oameni care ne cunosc, prieteni, cunoștințe
și ne-am bucurat foarte, foarte mult să vedem câți oameni s-au gândit la noi, câți au vrut să vină să ne susțină și e un lucru mare în zilele noastre. Mă bucur din suflet. Am o întrebare. Cine este omul din spatele acestui proiect? Eu întotdeauna mi-am dorit o locație și asta vine de foarte mulți ani. Acum am foarte mulți, acum 20 de ani am început să lucrez în România pentru un lanț de cafenele și a fost un job care mi-a plăcut enorm. După care am venit în UK, viața din UK îți schimbă cu totul, perspectivele, visele, planurile și a durat puțin până am ajuns din nou în cafenea, ca să spun așa. Acum 4 ani de zile am început să pun pe picioare un alt vis al meu, acela de a face cofetărie. Am lucrat pentru evenimente, torturi, candy bar-uri, dar în ultimul timp s-a simțit nevoia din ce în ce mai mult de a avea un loc mai mare, un spațiu mai mare, unde să putem crea mai mult, unde să putem să avem mai multe evenimente, să avem mai mulți clienți. Și gândind asta, ne-am dat seama că totuși un spațiu mai mare vine cu foarte multe alte cheltuieli suplimentare și cu foarte multe alte responsabilități. Și atunci am vrut să creăm o locație care să genereze mai mult venit. Și ne-am gândit la cafenea pentru că este experiența pe care am avut-o în anii trecuți și pentru că și eu și Carmen suntem niște oameni foarte sociali și atunci ne place să vorbim cu oamenii, ne place să avem oameni în jurul nostru, să ne împărtășim unii cu alții vise, lucruri de zi cu zi, suntem niște oameni veseli, de cele mai multe ori, atunci când dormim, când nu dormim, nu discuți cu mine și atunci am zis că o cafenea este locul unde putem să punem în practică toate lucrurile astea. Ce înseamnă antreprenoriatul pentru tine în momentul de față? Înseamnă, în primul rând, înseamnă un risc enorm pe care mi l-am asumat. Pentru că a prelua o locație, o lua de la zero cu renovări, echipamente, tot ce ține de deschiderea unei locații și după cum vezi am încercat foarte mult să facem un spațiu personalizat, un spațiu frumos, nu doar 4 pereți albi cu 3 scaune și 3 mese unde doar să ne așteptăm ca oamenii să vină să ne dea banii, cum s-ar spune. Deci am vrut să creăm un loc frumos, un loc vesel, luminos, pentru că da, trăim în UK, nu este cea mai sunny country din lume și atunci când oamenii intră pe ușă să găsească atmosfera de la noi din lume, sunny. Să fie întotdeauna însorit cu multă veselie, bănuiesc. Cu multă veselie, cu băuturi bune, cu prăjituri bune și atunci vrem să facem într-un fel ca oamenii care vin aici să-și schimbe dispoziția, să se relaxeze și să uite cât de cât, dacă se poate, despre toate greutățile de zi cu zi. A fost greu pașii au fost grei pentru a ajunge la deschiderea acestei cafenele? Da, ideea este că nu prea am avut foarte mult timp să ne gândim și să ne răzgândim, ca să spun așa, pentru că a fost o decizie care a trebuit luată foarte rapid. Există ceva timp, de aproximativ un an de zile m-am tot gândit să fac o asemenea locație, numai că nu prea am reușit să găsesc un spațiu care era potrivit și chiar Carmen spunea într-una dintre postările noastre de pe Facebook că de Crăciun am fost la Londra și am trecut pe lângă Cafe Concerto și era așa o minunăție cu niște vitrine mari decorate de Crăciun, cu prăjituri, cu băuturi, cu toate cele. Era o vitrină de poveste și am zis atunci, un mare vis al meu ar fi ca într-una din zile să am și eu așa ceva ca să pot să decorez. Eu oricum sunt complet obsedată de tot ce înseamnă Crăciun, dar să am o asemenea vitrină în care să pot eu să aranjez așa cum vreau,
am zis asta ar fi un vis al meu și să sperăm că la Crăciunul viitor, adică anul ăsta, o să treceți pe aici și o să vedeți așa o mare vitrină de poveste. Cu siguranță, cu siguranță vom veni. veni. Vitrina respectivă, am uitat la ea și am zis, prea mult pink. Și special pentru avem ea. teal și galben peste pink. Da, pentru că eu inițial când am făcut designul cât de cât pentru aici, am gândit mai mult pe pink. După care a venit doamna și a zis Prea mult roz. este prea mult pink. Acum ei îi place verdele, dar am zis, da, verde nu fac, facem teal, facem așa un compromis între verde și albastru. Și zic atunci, zic ok, dar mai balansăm ceva între și am mai băgat și galben. Și așa s-a ajuns la pink, la roz, galben și teal. Ați apelat la vreun designer interior să Ai, vă nu. ajute cu... Nu, nebunile mele cu neuronii zăpăciți ai ei, adică una din ele. Adică eu o mai iau eu razna între timp, îmi mai zice ea mai potolește-te și mai nu știu ce, o mai ia ea și eu zic lasă nici până acolo și cam acolo am ajuns. Domnișoara a fost tot așa o creație foarte... De moment? Nu neapărat de moment, dar eu am avut niște idei, le-am pus pe hârtie, după care i-am chemat pe prietenii noștri de la Theo and So Creative și le-am zis lui Cătălin, zic, am o idee creață. Și când a venit și s-a uitat și zice, auzi, dar tu știi că broasca aia zâmbește? Zic, știu și zice, tu știi ce înseamnă să faci asta în grafică? Zic, nu știu, dar tu o faci să zâmbească. Și... broscuța aia, de fapt și de drept, are o poveste, pentru că și brandul meu de cofetărie are tot o broscuță, un pic diferită de aceasta. Asta pentru că copilul meu, când era mic, avea porecla Lulu de la un cântecel de copii în care Lulu era o broscuță. Și atunci când am căutat un nume și o imagine pentru brandul meu, am zis că vreau ceva și din copilașul meu aici. Au fost grei pașii în ceea ce privește birocrația și să aveți toate avizele și așa mai departe pentru a deschide această cafenea, cofetărie? Nu chiar, și să spun de ce. Pentru mine, venind din România, unde am lucrat 10 ani ca operational manager pentru Gloria Jeans Coffees, care era un lanț internațional de cafenele, eu am condus în perioada aia, în timp de aproape 90 ani de zile, cred că am ajuns la 5 cafenele care erau sub conducerea mea. Birocrația din România este o chestie de coșmar. În schimb aici e un pic altfel. Ai totuși autorizații de luat, ai lucruri de făcut, dar nu te sufocă așa cum este în România. Sunt mult mai ușor de luat, plus că în România nu poți să deschizi o secundă fără să ai totul și aici te lasă. Și chiar și atunci când vin în control, vin nu neapărat în control, vin să vadă ce ai și ce recomandări să-ți facă să faci mai bine. Doar dacă, Doamne ferește, ai așa niște condiții de horror, există atunci niște consecințe. Dar dacă sunt lucruri care trebuie îmbunătățite, ei te învață și te ajută pentru că ei spun că interesul lor e ca tu să ajungi la un anumit standard, nu neapărat să te pedepsească și să te sufoce cu amenzi și cu chestii de genul ăsta. Deci nu, din punct de vedere birocratic, da, sunt lucruri care trebuie făcute, îți dai seama, trebuie luate autorizații, trebuie făcute cursuri de igienă alimentară, trebuie schimbate contracte și toate cele, dar nu este la fel de greu ca și în România. Există decizii pe care le-ai luat și le regreți din trecut sau? Există decizii pe care nu le-am luat și le regret. pe care le-am luat, da, și din alea, ca tot omul, îți dai seama, dar știi care e chestia? Când ai luat o decizie și ai regretat, când ai luat o decizie ți-ai asumat că poate să se întâmple ceva bine sau ceva rău, că ai ajuns să o regreți, până la urmă tu ai luat-o, a fost riscul pe care ți l-ai asumat. E mai greu cu deciziile pe care nu le-ai luat și pe care le regreți. În momentul de față, astăzi este a doua zi de când ai deschis. Felicitări încă o dată. Mulțumim.
cei ce vor să deschidă un business asemănător, ce le-ai recomanda? Ce greșeli să nu facă? Uite, este greu să faci o recomandare de genul ăsta. Știi, a deschide o locație de genul ăsta presupune un mare risc din punctul de vedere că oamenii nu te cunosc, nu știu locul unde ești. Eu din punctul ăsta de vedere am fost puțin norocoasă, pentru că având business-ul de cofetărie, sunt deja destul de mulți oameni care mă cunosc. Am clienții mei care s-au format în timp de 4 ani de zile, am diversi colaboratori din domeniul de organizării de evenimente care din nou mă cunosc, dar cred că cel mai greu este când deschizi un business, este să faci ca oamenii să te cunoască. Crezi că partea de social media te ajută foarte mult sau recomandările oamenilor? Well, bine, cum să zic, da, social media clar te ajută și ăsta e un lucru pe care noi încercăm să-l îmbunătățim, ca să spun așa. Adică eu sunt un om foarte social și pot să vorbesc foarte bine, dar când mă pui în fața unei camere, și nu acum, că știu că vorbesc mult acum, dar dacă e să mă pui singură în fața unei camere să fac eu un video, să-l postez... Ai trag de cameră? Da, groaznic. Așa că vorbesc cu tine e altfel. Dar dacă îmi pui doar o cameră în față și mă pui să zic ceva, cred că trebuie să zic de 7 ori până nu reușesc să zic fără să mă bâlbâi. Adică deja e o pierdere enormă de timp. Dar... Pe mine nu m-a refuzat, s-a prostit. N-am avut de ales. Mi-au plăcut foarte mult ideile voastre când ați postat toate pozele alea nebunești pe toate platformele. Da, vezi tu că noi chiar ne distrăm făcând toate chestiile astea, numai că, într-adevăr, câteodată chiar nu aveam chef de așa și vedea, hai să mai facem un video. Zic, lasă-mă cu video-ul tău cum face, că am treabă. Zice, nu, hai să-l mai facem și pe Este ăsta. bine că este cineva în spatele tău care îți ridică moralul într-un fel sau altul. Da, este bine și ce să spun, până la urmă am reușit să încercăm să înțelegem că într-adevăr social media are un rol foarte important în felul în care oamenii te cunosc, în felul în care mesajul tău ajunge la oameni, pentru că uite, eu lucrez în cofetărie de atâția ani, pe pagina mea de Facebook am postat de atât de multe ori poze, torturi frumoase și niciodată n-am avut vizualizări cum am din videourile astea distractive pe care noi le facem împreună și ți-am spus, ok, da, unele dintre ele sunt regizate, că nu toată lumea face toate nebunile alea doar așa, dar noi chiar ne distrăm cu foarte multe chestii de genul ăsta, pentru că asta este, știi? Dar da, social media are o mare importanță, dar pe lângă social media, într-adevăr, recomandările oamenilor contează și alea și contează foarte mult, pentru că sunt încă o parte din comunitate, o parte din oameni nu sunt atât de mult activi pe social media. Și acum depinde de vârste, dar de exemplu de la persoanele un pic mai în vârstă nu sunt atât de mult active cum sunt tinerii. Și atunci pe un anumit segment de vârstă, numele nostru ajunge altfel mai repede din recomandări decât din social media. Cât de importantă este autenticitatea într-un astfel de business? Foarte. Păi, dacă stai să cauți câte cafenele sunt în jurul nostru, s-ar putea să-ți iasă foarte multe. Și atunci, în Birmingham, nici nu Dumnezeu știe câte sute sunt și câte se mai deschid în fiecare zi, că deja de când am închiriat spațiul și de când ne-am mai uitat și noi, știi cum funcționează social media? Când tu cauți anumite chestii, încep să-ți apară toate nenorocirile care se deschid la fel pe Facebook și mi-au apărut nu știu câte cafenele noi care se deschid numai în Birmingham. Și atunci am stat, oh my god, what am I doing here? Zic, ce fac eu aici, că se mai deschid încă 20. Dar ideea este că eu cred foarte mult că dacă ai un lucru autentic, dacă pui foarte mult suflet în ceea ce faci și dacă vrei să oferi un lucru de calitate, atunci oamenii or să vină la tine, indiferent câte alte zeci sunt în jurul tău. Și chestia asta vine în foarte multe lucruri. Vine în felul în care arată locul ăsta,
vine în prăjiturile pe care noi le pregătim, pentru că noi avem un avantaj foarte mare față de o cafenea normală sau o cafenea mare de high street, pentru că niciuna dintre ele nu-și permite să aibă angajat in-house un cofetar. Toți dintre ei au barista, colaboratori și au supplier din ăștia, furnizori foarte mari care le aduc o prăjituri înghețate. Am lucrat și aici, am lucrat și în România, deci ăsta e sistemul pe care se lucrează. Foarte puține locații de cafenele, vreau să spun, că aici nu mă refer la cofetării sau ceva specializat, dar foarte puține locații gen cafenea au într-adevăr prăjituri proaspete. Prăjituri făcute gen în casă, ok, sunt în laborator, dar sunt totuși făcute în regim de casă. Și atunci, da, avem un avantaj din punctul ăsta de vedere și este o chestie autentică pe care oamenii probabil că or să o aprecieze. Uite, de ieri până astăzi ne-au intrat, în afară de prieteni și de cunoștințe, ne-au intrat și oameni de pe stradă care au apreciat prăjiturile și au spus într-adevăr că nu au întâlnit foarte des calitatea. Nico, ce oferiți voi dincolo de cafea și prăjituri clienților care vă trec pragul? Ok, bun, clar de bază este cafeaua și prăjiturile, dar noi vrem să intrăm și cu niște opțiuni de breakfast, niște opțiuni de un prânz ușor, gen sandvișuri, panini, sandvișuri cu focaccia. Sandvișurile pe care noi le vom oferi aici în locație nu or să fie sandvișuri ambalate, doar cumpărate de undeva. Focaccia este produsă, pâinea focaccia este produsă aici la noi în laborator. Ele vor fi făcute de la zero, cu ingrediente proaspete, ca omul să mănânce ceva care este făcut în momentul respectiv și nu ceva care a fost ambalat acum 2-3 zile. Băuturile răcoritoare, cam orice, cum să spun, ca omul să aibă parte de o experiență completă. Și într-adevăr avem norocul să avem și licență de alcool și atunci o să avem și cocktailuri pe partea asta, niște afternoon tea party-uri undeva cu un cocktail, cu prosecco. Bănuiesc că fiind toate fresh la voi în cafenea, o să aveți și foarte multe pierderi. Da. Cum o să gestionați voi? Într-adevăr, o să avem ceva pierderi, pentru că asta se întâmplă. Când există lucruri foarte proaspete, există și pierderi. Probabil că o să intrăm și noi într-una din rețelele astea locale în care oferă produse la preț scăzut la sfârșitul zilei, ca să mai reducem din pierderi. Și, sincer, cam atât, că mai mult de atâta nu prea trebuie să ne asumăm, adică atunci când lucrezi cu lucruri proaspete îți cam asumi riscul de a avea și pierderi. Ce sacrificii ați făcut pentru a ajunge aici? Ce sfat le-ai da celor care ne urmăresc? Sacrificii sunt într-adevăr multe, pentru că a lua de la zero locația și a face totul necesită mai mult decât bani. Necesită un foarte mare efort și noi două am făcut foarte multe lucruri amândouă aici de la zero. Există sacrificii pentru că este timpul pe care tu îl aloci și pe care nu îl petreci cu oamenii din familie, cu prietenii, adică când toată lumea este la grătar sau în altă parte, noi eram aici și zugrăveam. Atunci și eu am un soț și Carmen are un soț care nu prea ne-au văzut zilele astea, așa, și mai există, da, partea financiară este importantă, pentru că o perioadă acum noi n-am avut niciun venit, cât timp am lucrat aici, pentru că nu era de unde și asta nu este o locație făcută de, adică nu e o locație mare de high street, nu e un brand mare, este o afacere de familie care evident că reprezintă un efort financiar deosebit. Ce sfat am pentru cine? Pentru cei care ar dori să-și deschidă așa ceva? Ideea este că ca să poți să pornești un business de genul ăsta, ar trebui totuși să ai o experiență anterioară. Pentru că uneori oamenii au impresia că lucrurile sunt foarte ușoare sau că se pot învăța foarte repede.
Dar nu prea este așa, adică să iei business-ul ăsta de la zero fără să ai nici cea mai mică idee despre ceea ce faci, e aproape imposibil. Da, este posibil, dacă ai foarte mulți bani și vrei să ai răbdare să înveți pe banii tăi în nu știu câți ani, 1, 2, 3 sau jumătate de an sau 12 luni sau 36 de luni, da, este posibil, că întotdeauna orice pe lumea asta se poate învăța, dar există niște costuri. Sfătuiești urmăritorii sau cei care vor să facă așa ceva, mai întâi să se documenteze, să aibă oarecum experiență în ceea ce se bagă. Da, eu zic că este imperios necesar ca cineva să lucreze cel puțin între 6 luni și un an de zile în domeniul ăsta, ca să aibă cât de cât idee despre ceea ce face, sau să aibă un consultant foarte bun care să fie capabil să-i dea sfaturile. Cum veți păstra voi echilibrul între cerințele pieței și creativitatea voastră? Ușor. Ușor. Da, bine, piața, mai ales în domeniul cofetăriei, este așa o chestie foarte fluidă. Adică în fiecare lună mai apare câte ceva, se inventează. Dacă nu apare, inventăm noi. Da, și dacă nu apare, inventăm noi. Trebuie doar să-i spun, să-i dau o idee și găsește. Da, bine, de obicei ideile lui Carmen se termină foarte prost pentru mine, adică ea are idei crețe și eu muncesc după aia o săptămână ca să le pun în practică, dar da, bine, știi ce se întâmplă? Eu când sunt în stare să mă focusez să fac producția și toate cele, dar uneori dacă sunt foarte obosită, atunci e foarte greu să-ți mai vină idei, știi? Și atunci Carmen e acolo și mai zice, uite, îi mai trebuie o frunzuliță acolo, îi mai schimbăm o culoare aia sau și dacă mai facem așa sau ce se întâmplă dacă facem altfel și îți schimbă puțin viziunea. Cum alegeți furnizorii? E greu de găsit furnizori? Adică să vă aducă produse fresh și produsele la înalt nivel? Nu este foarte greu de găsit furnizori pentru că e de fapt mai ușor decât în România, pentru că în România nu e, cel puțin nu atunci, în 10 ani când am plecat eu, nu existau un furnizor general care să poată să-ți aducă toate lucrurile sau marea majoritatea lucrurilor de care aveai tu, ingredientelor de care aveai tu nevoie. În schimb, aici există câțiva furnizori naționali care îți aduc foarte multe lucruri, așa, să aduc așa o compilație de ingrediente și ce nu se poate, într-adevăr, mai avem alți furnizori individuali. Ce emoții transmiți tu prin deserturile tale sau ale voastre? Gustul copilăriei. Ok. Nu știu, probabil depinde de deserturi. Uite, sunt cele tradiționale pe care oamenii când le gustă aici, de exemplu, le revin memoriile din România, din copilărie. Dar M-a zis doamna la care ai avut nuntă, n-am mâncat în Doboș așa bun de când eram mică. Așa, da. Și da, asta e un lucru mare, să poți să le amintești oamenilor de o vreme frumoasă a vieții tale. Copilăria e un lucru frumos, știi? Tu știi, când ești copil, întotdeauna își dorești să crești și când ai crescut, întotdeauna îți dorești să mai fii din nou copil. Și atunci a gusta un lucru care ți aduce aminte de copilărie este mare lucru. Eu am o dragoste foarte mare pentru cofetăria franțuzească, care este o cofetărie foarte inovatoare, deși are o tradiție foarte lungă, este foarte inovatoare și care aduce lucruri noi de fiecare dată, adică gustul copilăriei îți aduce amintirile din trecut, în schimb cofetăria franțuzească aduce starea aia de wow, de nou, de ceva ce n-ai mai văzut până atunci. Vrei să spui că cofetăria franțuzească te-a inspirat în tot ceea ce faci? Nu în tot ceea ce fac, Peritar Sfântul, nu. Mama mea, când eram mică, nu cred că exista săptămână de la Dumnezeu să nu facă prăjituri și făcea prăjituri foarte bune și foarte complicate. Și atunci eu m-am implicat în chestia asta încă de când eram copil. Nu te gândi că am început să fac prăjituri imediat după ce am devenit adult. Mi-a luat doar vreo 30 de ani ca să ajung înapoi la prăjituri. Dar
Da, cofetăria franțuzească este o iubire mare a mea și asta pentru Vine că... prima după soțul tău sau? Cred că e cazul să nu răspund la asta. Așa. Și atunci, știi, dar totuși să spun care e chestia cu cofetăria franțuzească, e pentru că e atât de inovatoare și pentru că tot timpul apar lucruri noi. Eu am o chestie, mă plictisesc repede. Și atunci când fac foarte multe lucruri repetitive, mai am nevoie și din când în când de ceva care să rupă lanțul ăsta și să-mi, cum să spun, să-mi pună un pic cu rotițele în mișcare și să-mi dea un pic de energie. Să ieși din monotonie. Exact, să ies din monotonie, da. Și ai promis, mergem la Cédric Grolet, ha? Da, mergem la Cédric Grolet. Neapărat. Cédric Grolet este un mare cofetar francez care într-adevăr creează multe din deserturile astea, mai ales deserturile astea gen prăjituri fruct. Și atunci, da, i-am promis că trebuie să mergem la Paris să-l vedem pe Cédric Grolet. Spune-mi, te rog, cum încerci tu să păstrezi autenticitatea într-o piață atât de competitivă? Autenticitatea nu o păstrezi ușor, mai ales în ce înseamnă prăjituri tradiționale, pentru că ceea ce înseamnă prăjituri tradiționale, eu încerc să rămân foarte mult aproape de rețetele originale, pentru că foarte multă lume încearcă să facă foarte multe reinterpretări, care ori sunt mai ușor de executat, ori au ingrediente mai ieftine, ori, nu știu, din motive anume au impresia că făcând o prăjitură reinventată o să meargă mai bine pe piață. Eu prefer să rămân la rețeta originală în ceea ce înseamnă prăjiturile tradiționale, pentru că oamenii aia vor să își aducă aminte de lucru pe care l-au mâncat acum 30 de ani sau 50 de ani sau... Și prefer să rămân autentică și să încerc să inovez pe partea de prăjituri moderne. Care este diferența dintre un cofetar și un artist? Da. Fructele, în primul rând. Aș spune că nu orice cofetar reușește să facă fructe. Și nu este numai asta. Cofetarul urmărește o rețetă și face produse standardizate. Artistul urmărește și el rețeta, dar atunci când îi se pare, îi mai aduce o modificare, îi mai pune puțin din sufletul lui, puțin din inspirația lui și la fel și în ceea ce privește designurile, pentru că da, într-adevăr, oamenii îți trimit o poză, dar uneori contează foarte mult ca tu să poți să mai pui ceva în plus ca poza aia să prindă viață și să fie un lucru unic. Din fire ești o persoană foarte perfecționistă? Contează foarte mult perfecțiunea în ceea ce privește cofetăria? Da, în viața mea personală nu sunt un haos complet dezorganizat sau organizat, nu știu cum. Dar când e vorba de produsele pe care le ofer, într-adevăr, sunt și asta poate să fie un lucru bun sau și un lucru mai puțin bun uneori, pentru că uneori am așa niște crize de nervi când nu-mi iese ce trebuie și e un lucru care pentru mine produce un mare stres, pentru că atunci când fac un tort foarte mare, de exemplu, care are foarte multe elemente de decor, stau și bibilesc fiecare chestie, să n-aibă nicio cută, nicio zgârietură, nicio chestie de genul ăsta și atunci până când îl văd în locație și îl văd prezentat așa cum trebuie, am un foarte mare stres din cauza asta. Care ți-e cea mai mare satisfacție din această profesie pe care tu ți-ai ales-o? Să văd oamenii fericiți și să văd oamenii că într-adevăr au apreciat, că într-adevăr au primit ceea ce și-au dorit, știi? Adică uneori vin clienți la mine și îmi spun: tu ne-ai dat ceva care noi nici măcar n-am gândit că ne trebuie sau că vrem, știi? Adică cel mai bine, și asta e este lucru pentru care uneori prefer atunci când duc torturile la evenimente, prefer să rămân pentru prezentare, pentru că mă încălzește și îmi dă o mare satisfacție să văd fețele oamenilor atunci când se uită la tortul respectiv.
bucuria oamenilor te face și pe tine să continui și să mergi mai departe. Da, pentru că știi, cofetăria e o meserie foarte grea. Adică e o meserie care necesită foarte multe ore de muncă, stai foarte mult în picioare, uneori ca să ajungi să dai produse proaspete la un eveniment, asta înseamnă că probabil 2 zile înainte de 2 nopți înainte de evenimentul respectiv s-ar putea să nu prea dormi. Știi că sunt unele lucruri care pot fi făcute mai din timp, dar sunt foarte multe lucruri care nu pot fi făcute din timp și atunci trebuie făcute într-un spațiu foarte compact de 24-48 de ore. Și normal, este o meserie grea și nu cred că poate cineva să o facă bine într-adevăr, fără să fie într-adevăr pasionat de chestia asta. Dacă ar fi să alegi un desert preferat, care ar fi acela și de ce? Asta e o întrebare grea și să spun de ce, pentru că eu în general în viața mea nu prea am mâncat dulce, deși îmi place foarte mult să le fac, nu prea mănânc dulce. Dar dacă ar fi să zic că aș avea un desert, am iubit foarte mult amandinele. Ți-aduc aminte de Da, copilărie? pentru asta, că mi-aduc aminte de copilărie, da. Pe partea cealaltă mie îmi place creme brulee, adică crema de zahăr ras pe românește. Adică de unde vine tot din Franța. Tot în Franța. Creme brulee. Așa. Și tu, Carmen, care este desertul tău preferat? Îmi plac vrăjiturile fără ciocolată, în primul rând, fără caramel, fără așa. Pe bază de frișcă, ceea ce Nico nu vrea e cu frișcă. Mai rău, îmi place frișca vegetală, ceea ce pentru Nico e ceva ce de neconceput. Nu se poate numi frișcă pentru Nico, nu? Da, este o travă, dar ei îi place. Da, cum am fost eu cu cofetăria Rose din Londra, dar îmi promite de un an de zile când face prăjitură norvegiană, am eu rețeta, am încercat-o odată, nu mi-a ieșit, eu nefiind pricepută, nu știu de ce nu mi-a ieșit, dar sper convinsă că dacă Nico o face și după acea rețetă și nu iese, ea va ști de ce și o să poată să o facă bine. Dar încă o aștept și poate o băgăm și aici pentru că arată absolut extraordinar și e bună. Dar probabil asta e o răzbunare pentru faptul că m-am oferit într-un an să-i fac tort de ziua ei și nu mi-a ieșit. Făcând acel tort fiind o prăjitură pe care eu am mai făcut-o. Dar de ziua lui Nico n-a ieșit. A fost chiar groaznică? Spuneți-mi, mă rog, există vreun desert care voi îl aveți și e ca o poveste personală? Castanele. Oh, da. Da. E interesant faptul că ea fiind din sudul țării și eu fiind din nordul țării, vorbim de niște prăjituri pe care eu nu le cunosc sau ea nu le cunoaște. Din tot trecutul tău, care este cea mai complexă creație pe care ai făcut-o? Nu știu, când vorbești despre complexitate sunt două lucruri diferite, adică odată vorbim de complexitatea unei rețete și de tot procedeul și apoi vorbim de complexitatea unui decor și aici vorbim de lucruri diferite. N-aș putea să spun că am ceva pe care aș putea să-l zic că ăsta a fost cel mai greu lucru care l-am făcut sau ăsta a fost cel mai greu decor pe care l-am făcut, pentru că sunt multe dintre ele care sunt destul de, cum să spun, scuză-mă, dar uneori eu mai amestec engleza cu româna și cu 2 zile cele. la foc continuu. Așa. N-aș putea să spun că am ceva care pot să-i pun eticheta că ăsta a fost cel mai greu lucru și dacă e greu, stai liniștit că îl încerc de 100.000 de ori până iese. Așa că nu. Deci asta este un fel de filozofie atunci când încercați un desert nou sau când creați un desert amândouă? Da, de cele mai multe ori, de ce să zic, îmi ies de cele mai multe ori, dar și dacă nu-mi iese, tot îl fac de 100.000 de ori până iese. Cine folosește pe mine și pe soțul meu ca și cobai. Oh, da. Oh, da. Da, ce să spun, înainte să vină momentul când Carmen s-a implicat și în business, ei doi au funcționat drept cobai pentru prăjiturile mele. Deci poți să crezi
că atunci când am făcut prima oară cinnamon rolls, le-am trimis cu taxiul până acolo, ca să nu se răcească pe drum și să le guste imediat în seara aia, că da, cinnamon rolls trebuie mâncate cel mai bine în ziua Și respectivă. știe că îmi place scorțișoara. Așa, și le-am trimis cu taxiul. Ce ați învățat voi despre oameni de când ați început să lucrați în domeniu? Acum, știi, sunt oameni și oameni. Sunt oameni cu care lucrăm foarte ușor și care sunt foarte înțelegători și care cunosc câteva lucruri despre cofetărie și atunci, în general, cu oamenii ăștia lucrez mai ușor. Sau sunt oameni care vor doar niște poze frumoase pe internet și atunci vor niște chestii care sunt greu de realizat. Dar ce am învățat în general este că ar trebui să-i ascultăm pe oameni și să vedem ce vor de la desertul respectiv sau ce rezultat așteaptă ca noi să putem să îndeplinim rezultatul respectiv. Că e un lucru ce văd eu și ce îmi doresc eu și este alt lucru ce dorește clientul. Și important este să-l asculți și să faci ce dorește clientul, nu ce doresc eu, un model deosebit. Este greu să depășiți aceste provocări? Nu, eu zic că este atâta timp cât ești dispus să-i asculți pe oameni, nu este neapărat greu, dar sunt situații și situații. Cum faceți voi față eșecurilor? Care ești? Exact. Asta nu este un lucru din vocabularul meu. Știi, acum 2 săptămâni sau o săptămână jumate, nu, acum o săptămână, când a venit cineva aici în locație, s-a uitat la tot dezastru care era încă aici și m-a întrebat, zice, voi vreți să deschideți săptămâna viitoare? Și am zis, da. Zice, păi și aici? Și am zis, dragul meu, cât am aproape 50 de ani acum, zic, în 30 de ani, zic, n-am ratat niciun deadline în viața mea. Că am ajuns pe ultima 100 de metri, astea nu contează și sunt multe. Dar n-am ratat niciun deadline și așa că nu intenționez să încep acum, deci săptămâna viitoare, sâmbătă, deschidem. Atunci cum definiți voi succesul? Succesul e așa un termen foarte abstract și foarte efemer, știi? Că de multe ori e greu de... E relativ? Este și relativ, da, este relativ. Depinde ce numești succes. Pentru mine, ieri, de exemplu, a fost un mare succes pentru că am avut lângă mine atâția oameni care țin la mine, atâția oameni care ne apreciază și care au venit cu drag. Nu a contat banii care s-au reflectat în til la sfârșitul zilei. Pentru mine cel mai mult a contat că acei oameni au apreciat și ne-au iubit îndeajuns să vină să fie alături de noi. Nu mai zicem de cei care au venit să ne ajute. Da. Și asta e un lucru, de fapt, despre care ar trebui să vorbesc. Pentru că atunci când am postat prima oară, acum 3 săptămâni, că urmează să deschidem o locație, 3 sau 4 săptămâni că urmează să deschidem o locație, a fost pentru prima dată când o postare de-a mea pe Facebook a depășit 10.000 de vizualizări. Wow. Care, o postare de-a mea nu cred că depășea 300-400 de vizualizări. Și a fost dat atât de mult share pe postarea respectivă și am rămas impresionată de oameni pe care nici n-aș fi crezut. După care, în ultimele 3 săptămâni, am avut atât de mulți oameni care ne-au întrebat ce putem să facem să vă ajutăm. Au venit oameni care au venit aici în locație și ne-au ajutat fără să ceară bani. Am avut foarte, foarte mulți oameni care, sincer, de la mulți dintre ei nu ne-am fi așteptat. Și ăsta e un lucru mare, să știi. Pentru că știi cum se zice că comunitatea românească din UK nu este unită și că nu se ajută. Acum nu știu dacă sunt eu super norocoasă sau oamenii încep să... Facem parte din comunitatea bună. Așa, sau nu e vorba de asta, dar ideea este că eu cred că oamenii au început să învețe că trebuie să fim împreună și trebuie să ne ajutăm. Și atunci, într-adevăr, cred că atât cât am putut eu în acești 4 ani de zile în care m-am implicat în viața comunității și în organizarea de evenimente,
am reușit să transmit un semnal și o imagine pe care oamenii au apreciat-o și atunci am avut atât de mulți și apoi a venit momentul în care am anunțat deschiderea locației pentru sâmbătă, care din nou cred că a avut peste 50-60 de share-uri și s-a dus la atât de mulți oameni. Și asta, într-adevăr, este un lucru foarte mare. Și noi am vrea din toată inima să mulțumim tuturor care au venit să ne ajute, tuturor care s-au gândit la noi, tuturor care ne-au întrebat, mai puteți, nu mai puteți, ce putem să facem pentru voi. Pentru că, într-adevăr, este un lucru pe care nu o să-l uităm. Ne mulțumim și de cadouri și flori. Da, pentru că, după cum vezi, la momentul actual, locația este plină de flori. Deci am primit atât de multe flori și, ți-am spus, este flori, cadouri, lucruri micuțe. Uite, că vezi chestia asta micuță, testoasa asta, am primit-o ieri la deschidere. Și știi, e un mare lucru că omul ăla s-a gândit să-ți aducă ceva personalizat. Adică n-a fost un lucru care l-a luat de pe un raft de supermarket. Este un lucru pe care ți l-a adus cu un sens. O să fie mascota cofetăriei? Da. Păi este deja. Este deja. Testoasa noastră a devenit deja foarte celebră și toată lumea o iubește. După toată povestea pe care mi-ai spus-o, mai ales acum cu share-urile și așa mai departe, deci fără oamenii din jur, un antreprenor nu poate ajunge la succes? Ba poate, dar acum depinde și de posibilități și de putere financiară și de cât de cunoscut este în comunitate, dar pentru noi, într-adevăr, ar fi fost foarte greu de obținut. Este foarte importantă și relația cu oamenii, nu? Da, este importantă relația cu oamenii, pentru că oamenii au venit ieri fără să aibă nimic de câștigat. Oamenii au venit ieri să ajute. Probabil au câștigat amintiri, au câștigat gustul copilăriei, au asta. câștigat o nouă prietenie și așa mai departe. Și știi ce a fost foarte important și un lucru care l-am apreciat? Deci au venit oameni care, indiferent, chiar atunci când am vrut eu să ofer lucruri fără să a fi plătite, oamenii au spus nu discutăm. Noi am venit aici să ajutăm și să plătim. Am venit să participăm și să vă ajutăm să vă ridicați, nu neapărat să primim ceva gratis. Și asta e un lucru important. Carmen, Nico, cum a început prietenia voastră? Ne-am cunoscut la o petrecere. Da, Ne-am cunoscut la balul Evelin. e adevărat. Ne-am cunoscut la o petrecere, Și pe Robert l-am cunoscut și pe tine tot la balul Evelin. adică Nu, dacă vorbim de chestie de comunitate, balul Evelin, broscuța e de la Andreea, pe care am cunoscut-o la balul Evelin. da, bine, balul Evelina a avut așa a fost instrumental în evoluția mea. Într-adevăr, m-au susținut întotdeauna și aș putea să zic cu mare încredere că dacă nu aș fi avut susținerea lor, n-am fi ajuns atât de departe într-un timp atât de scurt. Și bine, pentru o perioadă ne-am întâlnit la diverse evenimente în comunitate. Și mie nu-mi place să fac prăjituri, așa că am comandat prăjituri de la ea. Paște de Crăciun. Da, a început să comande prăjituri de la mine. Soțul meu s-a îndrăgostit de Medovi cu ei. Așa, și după Piersicuțe. Da, nebunia piersicuțelor. Și încet am început să mai ieșim și împreună. Am mai fost în diverse locuri și, știi, de la o zi la alta așa se leagă. Dar noi ne cunoaștem deja de câțiva ani de zile, dar Carmen nu este implicată în business decât de un jumătate de an, aproape 8-9 luni de zile. Așa că asta parțial pentru faptul că nu se omoară sau nu se omora după făcut prăjituri, bine, nu se omoară nici acum, dar ideea este Da, că... să înțelege, ea le face, ea se ocupă de gust. Și tu le mănânci. Nu, nici aia. Eu doar o ajut. Știi, și asta a contat foarte mult, pentru că să ai un om lângă tine care de fapt nu iubește în mod deosebit activitatea respectivă, dar e acolo ca să te ajute pe tine, contează mult mai mult decât dacă într-adevăr ar fi iubit să facă chestia asta. Deci ea te iubește mai mult pe tine decât prăjitorile. Ceva de genul.
a trebuit să mă învețe tot. A fost greu? Este un profesor... Nu. Asta cu Uite, biciul lângă faci tine? Așa, da. Îmi zice, uite, faci așa și după aia mă și încurajează că e ceva de genul, a trebuit să fac niște fructe, știi, pentru că s-au obișnuit că le fac eu, sau era ceva de genul, parcă le faci mai repede. Da, este într-adevăr, pentru că ea, de exemplu, are foarte multă răbdare cu unele chestii pe care eu mi-o pierd mai repede. Și atunci, într-adevăr, ne completăm cât de cât reciproc. Cum vedeți voi această afacere peste 5 ani de zile? Mai avem cel puțin 3 locații. Exact. Că ne place, ne-am obișnuit cu zugrăvitul, cu... Și avem idei. Da, avem idei. În momentul de față, nu știu dacă există sau nu există, dar cel puțin eu n-am cunoștințe. Nu cred că sunt foarte multe locații românești în care să poți să vii să mănânci o prăjitură românească, în care poți să stai jos, să stai la o cafea, să te întâlnești cu prietenii. Da, există cofetării, dar nu foarte multe dintre ele unde ai putea într-adevăr să stai jos și să socializezi, să te întâlnești cu prietenii. Deci eu asta mi-aș dori să fac din locul ăsta. Da, evident că or să fie și alte naționalități care să intre aici, dar mi-aș dori să devină un loc de întâlnire pentru oamenii din comunitatea noastră, un loc în care să vină să mănânce o prăjitură, care să le aducă aminte sau nu de copilărie, în care să stea cu prietenii, să servească o cafea bună sau o altă băutură și să se simtă bine. Toate aceste lucruri fac parte din proiectele pe care le aveți pe viitor? Da, sincer, eu aș vrea să mă implic și să încercăm să organizăm anumite evenimente aici, să facem în așa fel încât să avem mai multe lucruri care se întâmple în locația asta, nu numai un loc în care oamenii să vină să cumpere prăjituri. Dragile mele, nu știu dacă ați văzut primul nostru podcast. În podcastul nostru avem o probă numită Răspunsul Rapid. Oh, God! Și am decât 5 întrebări pentru voi. Vai! O să obții răspunsuri total diferite, țin să te anunț de acum. De asta și vă întreb. Să răspundem sincron? Nu. Sau se numește Răspunsul Rapid. Așa. Haideți să începem. Oh. Cafea sau ceai? Ceai. Cafea? Tort sau prăjituri? Prăjituri. Niciuna. Un ingredient fără de care nu se poate a face prăjiturile. Frișcă. Dragoste. Un cuvânt care vă definește ca om. Nebunie? Amuzantă. Ce înseamnă pentru voi fericire? Viața de zi cu zi. Da. Familia. Tot vorbim de Liliana, da. Nico, e un subiect un pic mai sensibil. Știu că ai ales ca 10% din casări să se ducă către un caz mai aparte, să se ducă către Liliana, care suferă de oarecum o boală. Oarecum, ei se numește o boală, suferă de cancer. Cum ți-a venit această inițiativă? Sau cum v-a venit această inițiativă? Pentru mine e o chestie puțin personală. Eu în ultimii 10 ani am avut destul de multe probleme de sănătate. Nu intru acum în detalii pentru că nu asta este subiectul discuției noastre, dar vreau să spun că pentru mine a fost o chestie care mi-a atins niște amintiri și niște temeri și niște, cum să spun, niște dureri ale mele personale, una la mână. A doua, întâmplarea face că eu o cunosc pe Lili de câtva timp. Mi-a fost și clientă, ne-am întâlnit și într-un cerc de prieteni. Nu suntem prieteni foarte apropiați, dar întotdeauna am simțit așa o căldură față de ea, pentru că este un om, în ciuda prin ce trece, este un om atât de cald, un om atât de frumos, atât de pozitiv, că nu poți să nu te simți atins și să nu fii impresionat. Și atunci
zilele trecute am tot observat pe Facebook, pentru că ea a avut, nu neapărat pe Facebook, cred că mai mult pe TikTok, a lansat această campanie în care a explicat într-adevăr dificultatea cu care s-a întâlnit acum și că are posibilitatea acestei noi șanse, acestui nou tratament, acestui nouă oportunitate de a încerca să facă ceva. Și m-a durut foarte tare că am văzut că sunt foarte mulți oameni care au trecut foarte ușor peste chestia asta. Și știi, eu știu că toți avem probleme, știi? Numai că doare într-adevăr când vezi că un om spune o dată, spune de 2 ori, spune de 3 ori și totuși lucrurile nu se întâmplă. Acum, pentru noi a venit într-un moment complicat, pentru că am avut toată investiția de aici și ne-ar fi fost greu să o ajutăm financiar așa cum ne-am fi dorit. În schimb, am dorit să facem un lucru prin care să îi acordăm o mică șansă. Și atunci am zis, ok, singurul lucru pe care noi putem să-l facem este să punem împreună, să relaționăm deschiderea noastră cu cazul ei și, ok, din vânzările noastre poate nu or să se strângă așa de mult, dar am mizat pe faptul că or să vină oameni aici și că poate o să avem, cum să spun, o vizualizare mare din partea comunității și că poate cineva, în afară de noi, care are posibilități mai mari, o să dorească într-adevăr să o ajute așa cum merită. Ce ați descoperit voi despre oameni după această campanie pe care voi ați făcut-o? Am descoperit că, într-adevăr, au fost o parte din oamenii care au venit aici, au venit pentru că, într-adevăr, i-a atins această inițiativă și care, poate că dacă n-ar fi venit pentru mine, au venit pentru ea. Și asta e un lucru mare. Și sper că, și cu ajutorul vostru, povestea ei să ajungă la cât mai multă lume și sper ca, într-un fel sau altul, ea să primească această șansă și să continue să fie persoana minunată care este. Crezi că binele poate, deveni o parte dintr-un business? Ați recomandat tuturor celor care au un business mic sau mare, așa cum este, să poată ajuta oamenii într-un fel sau altul? Sincer, da. Eu zic că de multe ori ce dai se întoarce înapoi. Și atunci, și nu pentru asta am făcut-o, ferească Sfântul, nu. Noi am vrut neapărat ca ea să fie ajutată. Nu ne-am gândit la cum o să se reflecte asta în business-ul nostru. Și drept urmare, n-am contactat pe nimeni să mediatizăm chestia asta, adică tu singur m-ai sunat și mi-ai spus, uite, vrem să facem chestia asta, adică eu nici măcar nu m-am gândit și nici măcar n-am făcut așa o publicitate enormă. Știu, tocmai de aceea eu am auzit din sursele mele, așa, și am zis să ajutăm și noi așa cum putem. Că îți dai seama, dacă noi aveam alte interese, am fi încercat să mediatizăm alta. Tocmai de aceea te-am și contactat și am vorbit cu tine și am zis, haide să facem ceva. Și mă bucur că ai făcut chestia asta. Și eu mă bucur asta. și îți mulțumesc foarte mult din acest motiv și mai ales că ai oferit atâtea dulciuri și atâtea prăjituri tuturor care au fost aici. Mulțumesc, cu mare drag, cu mare drag. Mă bucur foarte mult că v-am avut alături. Sunteți o gazdă minunată. Și noi îți mulțumim tare mult că te-ai gândit la noi și că ai venit. Și o să vă rog să-mi spuneți unde vă pot găsi oamenii. Ok, deci locația noastră este deschisă în Bearwood, Smetic Bearwood, în fosta locație a restaurantului Friendly Grill. Adresa este 101-102 Three Shires Oak și postcodul este B67 5BT. Oricine intră pe pagina noastră de Facebook, care este The Sunny Turtle by Nicole, o să aibă acolo și adresa. Suntem și pe Google Search, deci n-ar trebui să fie greu să ne găsiți. Vă mulțumesc încă o dată. Mă bucur că am fost cu voi aici și la cât mai multe prăjituri. Mulțumim. Sper să
avem o locație plină aici, ca toți oamenii să se bucure de prăjiturile și, bineînțeles, de cafeaua voastră. Care e foarte bună. Da. Da, este foarte bună, am gustat și o mulțumesc mult de tot. Mă ține treaz Reacția mea după când câteva am ore văzut, dormite. Reacția mea când am văzut aparatul, apropo că am pus filmarea respectivă, aia a fost reacția mea, ce e avionul ăsta? Expresorul e un pic mai complicat câteodată. Dragii mei, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și că ne urmăriți. Nu în ultimul rând vreau să mulțumesc gazdei noastre, Nicole și Carmen. Vreau să mulțumesc acestei locații, The Sunny Turtle by Nicole, Brănescu Dan Fotografii și Smile Factory Events. Și nu uitați, like, share și subscribe.